Orice discuție cu taximetriștii în noaptea de Revelion a sunat ca o negociere. Tarifele au fost arbitrare, iar cei mai mulți șoferi nu s-au atins de aparat, de parcă ar purta ghinion. De Revelion nu se merge cu aparat? Exact. Păi și cât îmi luați până în Dristor? 30 de lei? Nu, mulțumesc, e prea mult, e cursă de 10 lei. Știu, drăguța mea, dar Revelionul, voi ați stat, ați băut, ați mâncat, v-ați distrat, ați dat de bunici și noi n-am stat cu familia noastră. Noi am stat pe taxi să facem un ban, pentru aia am ieșit. Și dacă eu spun ție aparatul în ziua de Revelion, în seara de Revelion, aș fi cel mai prost să păi și vreți să faceți bani ilegal sau cum? Da, ilegal. Din centrul istoric al capitalei și până la Dristor, aparatul ar fi arătat în mod normal în jur de 10 lei. De anul nou însă... 50 de lei? Păi da, da, e cursă de 10-15 lei maxim. 40? Tot e cam mult, nu știu. Nu pune... De ce nu puneți ceasul? Din centrul istoric până în militari... 40 de lei? Păi și nu puneți ceasul? Azi e liber. Azi e liber? De ce? Nu știu ce are, nu mai merge. În militari? 50 de lei? Păi da, dar costă maximum 20. Orice discuție despre legalitate a fost trecută la categoria mofturi ale clienților, iar taximetriștii s-au declarat insultați. E Revelionul azi, și astăzi faceți figuri? Păi noi facem figuri? Nu, dar și astăzi vrem să mergem pe aparat, dar... Păi da, așa se face, păi cu aparatul, nu e regulă. Ține undeva că noaptea de Revelion nu se pune aparatul sau se plătește mai scump? Da, scump. Unde? Șoferul are dreptate. Capitala a fost noaptea trecută un sat fără câini. Nimeni nu i-a pedepsit pentru că au refuzat clienții. La minim 50 de lei în sus. Adică nu pot să vorbesc de o cursă care e aici, lângă Casa Poporului. Adică vorbesc de o cursă care face 6 lei, să plătești 50 de lei. Cât v-au cerut pe cursă? 50 de lei. Până unde? Până la piața Rahova, adică e foarte aproape. 10 lei. Aștept și toți îmi spun că au comandă. Vezi, doamne, și l-am spus, dacă e comandă, pune ocupat, nu sta pe liber. Da. Dar ei spun, când le spun unde vreau să merg, sunt ocupat. Culmea, chiar înainte de anul nou, Primăria Capitalei a publicat un regulament care prevede amenzi de până la 500 de lei pentru astfel de incidente. Ce-i drept, pentru cei de la Uber sau Taxify, care nu au licență, amenda este de până la 50.000 de lei. Și pentru șoferii care folosesc aplicații de comandă taxi, penalizarea este uriașă. Regulamentul este în dezbatere publică până pe 3 ianuarie.